eu, salutare băi și bine ați revenit la un nou vlog aici alături de fratele meu Nițcă. Salutare toată lumea. Iar astăzi, după cum puteți vedea din titlu, o să facem un Q&A, pentru că de ce nu? Adică exact. Dacă n-avem nicio idee de vlog, frate. Da. Gândește un pană de idee, apelează la un Q&A. Așa, bravo. Ai tu întrebările pe telefonul tău, sper să nu vin niște întrebări care au fost în alte Q&A-uri, exact. Că na, până la urmă a fost un Q&A. Și da, în seama acest episod, vlog, mă scuzați că episodul ăla de Fortnite sau de Minecraft, v-aș vrea extrem de mult să nu existați, să bidugem un like și acest butonul scrie, să vă abonați la mine, aveți tot în descriere. Să abonați și la ele, aveți tot în descriere, câte like-uri vreți să sunem la acest clip. Vreau să strângem 55 de like-uri. Mamă. Minim. Vai de să vine 50, ca să nu fie prea mult. Bun, hai, dă-mi întrebările. Hai, le pun așa, direct. Deci, uitați-vă și voi cât de șmecher e Niț, că ia uite ce freză și-a tras băiat. Da, foarte șmecher de altfel. Okay. Așa, vină mai în cadru aici. Bun. Așa. Prima întrebare în acest Q&A, perfect. Te vei vopsi vreodată pe păr și dacă da, ce culoare? Păi, sincer, astea sunt întrebări puse de tine sau de la urmăritorii de pe Instagram? Jumătate și jumătate. Am înțeles. Păi, eu aș vrea să mă vopsesc, dar, nu știu, nu cred că aș vrea să mă vopsesc blond ca Niț, că fiindcă lui stă bine blond, adică el s-a mai vopsit blond și vara trecută și acum două veri și s-a mai vopsit. Dar mie nu cred că mi-ar sta bine blond, adică scrieți-mi în comentarii dacă mi-ar sta mie blond. Nu mi-ar sta. Și cred că m-aș vopsi, sincer, așa puțin, cum are el bretonul blond, mi-aș vopsi și eu bretonul verde puțin. Și e culoarea ta preferată, nu? Păi da, că ăsta e un fel de șaten super închis și na, aș vrea și eu să mai schimb un look. Da, exact. Ok, a doua întrebare, asta este de la un fan de-al nostru. Așa, ia zi-l. Pe ce dată te-ai apucat de vlog? Bine, asta putea să vadă și el. Pe ce dată m-am apucat de vlog? Păi, eu m-am apucat de vlog acum 6 luni și pe data de 5 ianuarie 2020. Da. Ok. Următoarea întrebare. Care este brandul tău preferat de haine? Sau de papuci? Păi, sincer, și eu acum am început să port super multe tricouri Nike, fiindcă nu știu, vara eu de obicei port multe tricouri Nike, chiar nu știu de ce, mai tricouri din astea mai sport, fiindcă nu știu, mă duc undeva și port tricouri mai sport, fiindcă așa îmi place. Și de papuci, sincer să fiu, ar fi Nike și de tricouri tot așa, pe lângă, pe aici. Da. Champion, bea astea. Da, astea care sunt mai de sport, cam așa, nu? Câte întrebări mai ai? Cred că mai am vreo 4 întrebări. Perfect. Ne ajunge tot vlogul. Ok, următoarea întrebare. Stai să o găsesc aici. De la cât, adică câți ani aveai când te-ai cunoscut cu mine? Adică, da, întrebare scrie. Câți ani aveam? Păi noi ne cunoșteam de când eram mici, la adică clasa de la 0. Câți ani ai început tu să fii prieten cu mine, așa, mai mult? La câți ani? Pe la 7 ani. 7? Adică, da. Da, cam pe atunci. 7 ani spre 8. Tot, pe acolo. Prin clasa a doua, știu. Da, pe aici. Okay. Că înainte noi nu vorbeam, noi eram așa timiși și tu erai timid. Trebuie să recunoști că și tu erai recunosc. Timid. Recunosc. Adică stăteam unul... Adică eram în aceeași clasă și n-am nicio legătură. Efectiv, nu vorbeam, frate, nu vorbeam. Exact. Bun, okay. Hai încă. Mai am vreo 2 întrebări. Perfect, e bine. Că oricum nu vreau să lungim vlogul ăsta, că deja are 4 minute. Da, mai am 2 întrebări. Ok. Care este animalul tău preferat de companie? Păi, după cum probabil știți, bine, eu nu am acest animal, dar o să-mi iau acest animal și o să fac și un vlog special când o să-mi iau acest animal. Animalul meu preferat este un câine, fiindcă, nu știu, frate, mie, efectiv, câinii mi se pun la suflet. Adică, când le văd cât de bune sunt cu oamenii, cu stăpânilor, sunt niște suflete super. Cel deci, mai bun prieten al omului. Da, n-am ce să mai spun. Ok, și cred ultima că asta întrebare, e ultima întrebare. Da. Uite, fanul ăsta, că e de la un fan întrebarea, știe că tu ai o pisică din celelalte vloguri. Așa. Și el întreabă care este numele ei. Pentru că știe că e fată. Asta cred că am mai spus în vloguri, că numele este Brunița. Poate vă întrebați și este Brunița, un nume care nu l-ați mai auzit până acum. Dacă vi se pare că eu vorbesc mai așa, poate vă întrebați, este ora 8 și un sfert și noi facem vloguri. Adică noi suntem cam nebuni și... Da.
Dar uite, mai avem o întrebare. Mai uitat să zic. Da. Și da, noi facem la ora 8 dimineața vloguri, adică, nu știu, noi chiar suntem niște vloggeri, chiar de, uitați-vă și voi. Succes. Facem la ora 8 dimineața vloguri. Bă, ați mai văzut voi vloggeri așa? Bine, nu cred. Sigur ați mai văzut, dar în fine. Bun. Și ultima întrebare care se leagă de ce am zis este: de ce ai venit așa de, adică, de ce ai de ce venit? Am venit așa de dimineață la tine acasă azi? Păi am spus și pe story și în episodul trecut de gaming. Păi haideți să vă explic. Deci, poate vă întrebați că eu de obicei, adică el nu vine la mine la ora asta, la ora 8, deci ora 8, cât exact. E ceasul? 8 jumate, de frate, da. E așa. Insane. Și corect. Și poate vă întrebați că am spus și pe story și în alt episod de ce. Pentru că, deci el a ajuns la mine pe la ora 8 fără un sfert, adică da, la ora 7:45, eu m-am trezit la ora 7 ca să te aștept, mă, ca să fie așa. Și ne-ați întrebat, fiindcă am venit, noi nu ne-am mai văzut de mult, de o perioadă super îndelungată, fiindcă nu ne-am mai văzut dinainte de carantină, adică nu ne-am mai văzut de vreo două... Din cauza examenului. Două luni jumate, da. Și din cauza examenului. Și în primul rând că n-am mai putut, am vorbit doar pe FaceTime, am vorbit prin mesaje, ne-am sunat, am jucat Fortnite, atât, da. Adică noi nu am vorbit sau n-am făcut mai mult și am vrut să ne întâlnim, adică am vrut o zi în care să fie de dimineață până seara și de a doua zi de dimineață până seara să fie doar a noastră, să facem vloguri, să ne distrăm și să facem chestii din astea, fiindcă frate, după examen merităm și noi ceva. Exact, adică și a venit mai de dimineață, fiindcă v-am spus că noi vrem să petrecem mai mult timp, frate, pentru că simțim, nu știu, astea două zile, că el stă, azi e marți dimineață, el stă da. Până miercuri seara la mine, astea două zile trec super, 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 super repede și ar trebui să vină de dimineață ca să putem să facem da. Mai... Dacă veneam de la ora, să zicem, 12:01, cum veneam eu de obicei... Nu mai aveam timp, adică, uite, da. Deci acum este ora 8 jumate, da. Da? Până la 12 pierdeam 3 ore jumate, frate. Știu. În 3 ore jumate poți să faci o grămadă de lucruri, poți să faci vloguri, poți să te joci Fortnite, poți să faci episoade de Fortnite. Să te distrezi. Poți să faci un live, adică poți să faci o grămadă de lucruri, frate, și pierzi 3 ore jumate degeaba, efectiv... Fără nimic. Deci, da. Probabil ați înțeles, dacă n-ați înțeles, îmi pare rău. Dar el a venit la mine ca să petrece mai mult timpul, pentru că nu ne-am mai văzut de mult și v-am spus că e mai important să te vezi de dimineață, fiindcă n-a. Deci, da. Eu am fost Mădina Anco, nu uitați foarte important de like și subscribe, nu uitați să vă abonați, foarte important. Aveți tot unde și la el să-i dați un like, ai postat și tu un vlog cu Chip, am văzut două. Vloguri chiar. Și, da. Înainte să ne ducem, v-aș ruga extrem de mult să nu uitați un like și să ne butonați. Să sunt 55 de like-uri. Probabil am mai spus asta, da. Dar în fine. Eu am fost Madi Danco, el a fost Niț, am făcut un Q&A, ați înțeles acum și de ce a venit atât de dimineață la mine acasă. Noi ne-am dus, pa, pa. Pa, pa.